Bună! Ați observat că de câte ori vedem o mamă foarte atentă cu copilul ei, suntem impresionați de iubirea ei, tocmai pentru că are foarte multă grijă de copil. Același model de iubire sinceră îl putem asocia și pentru dragostea față de animale sau față de flori. Dacă un prieten ne spune că iubește animalele, dar uită să le poarte de grijă, nu putem să-l credem că este un iubitor de animale sau în dragostea pentru flori, dacă acestea se vor ofili. Ne va fi foarte greu să-l credem că iubește florile. Iubirea apare în acel moment când grija devine activă, când îți pasă de viață și dezvoltarea celui iubit. Dacă această grijă nu este simțită, iubirea se cam lasă așteptată. Totuși, grija are la bază un aspect foarte important. Cât de dezvoltat ne este simțul responsabilității. Nu trebuie să-l înțelegem ca pe o datorie, o obligație, ci să observăm cât de atenți suntem la nevoile celui de lângă noi. Să ai grijă de ceea ce iubești așa cum ai grijă de tine. În cazul grijii materne, ne referim în special la nevoile fizice, de hrană, confort și igienă. Între adulți, această grijă se referă la nevoile psihice, de a fi înțeleși, susținuți și ascultați, de a fi văzuți și acceptați așa cum suntem noi în totalitate. Dacă iubim un om, ne simțim una și aceeași persoană cu el, dar așa cum este, nu cum mi-aș dori să fie. Nu ajung să zic că simt că-l iubesc după ce îl schimb cum vreau eu, după tiparul meu, pentru că ajung să-i schimb personalitatea. În iubire, nu ne dorim asta, ne place și îl acceptăm cu totul. Dacă eu mi-am câștigat independența emoțională, dacă eu la rândul meu nu depind de alte persoane, nu o să-mi doresc să domin pe altcineva. Cele mai puternice nevoi psihice într-o relație sunt conectarea, capabilitatea, contarea și curajul. Contarea reprezintă nevoia de a simți că aparținem acelui cuplu, că împărtășim doar cu partenerul nostru momente de tandrețe, că deciziile sunt luate în doi și că timpul liber este petrecut de drag împreună. Prin capabilitate în cuplu, ne dăm seama că suntem două personalități distincte. Astfel ne dorim să devenim cea mai bună variantă a noastră și să-i arătăm partenerului că suntem capabili să îi oferim tot ce avem mai bun. Această nevoie este satisfăcută prin susținere și aprecierea eforturilor pe care le depunem. Contarea ne face să simțim că însemnăm ceva pentru celălalt. Avem nevoie să simțim că suntem importanți pentru partenerul nostru, care are nevoie și că, la rândul nostru, și noi putem să aducem contribuția la împlinirea nevoilor sale. Și nu în ultimul rând, nevoia de curaj, de încurajare. Eu o consider printre cele mai importante. Fiecare dintre noi avem nevoie de curaj ca să facem față dificultăților pe care viața ni le oferă. Unii dintre noi suntem înzestrați cu curaj. Alții au nevoie să le sădim în suflet sentimentul că sunt capabili. Când toți cei din jur vor avea reflexul să descurajeze, partenerul va avea cea mai mare putere asupra noastră. Să investească încrederea că vom putea reuși în ceea ce ne dorim. Oare este posibil să știm nevoile unei persoane fără să o cunoaștem? Despre taina cunoașterii vom vorbi în episodul următor. Sunt Salome, acceptă-te și iubește-te așa cum ești. Zero defecte.